lumină pe cameră. În modul ăla de noapte. Da, are un mod, dacă e lumina mai scăzută. Dar care-i gălbejiu? Tu albastru? A mea albastră, lui ăsta e galbenă. Da, asta e mai alb. Dar ăsta e albastru. Asta nu trebuie. Care baterie? E ok camera? Vai! Stai că vin, stai! Hă? Oh. Nici nu vedem ce în față. Aha. Uite drumul în față. Ai văzut? Erau urme de șogomârlă. Uite-le, uite-le. Ce? Uai, dar ce aici? Ce? Hai, ia în camera. Ce? Uite. Bă, mă, pe treabă. Nu mai ce pe acolo? Iei camera? Bagi mâna zăpadă. Da, unde s-au făcut? Așa fără ochelari, mă, că așa-i dai printre copază, îți scate ochii. Zici că pe acolo mai e canună? Nu văd. Da, eu cred că îmi dau plac. Bă! Vai, ți-am dat cu șoldul. Iar ăsta. Acum du-te și dă-i Un val de zăpadă. dă-i val de zăpadă. Poate îi vin în fața cu placa. Hai, ai grijă, eu am trecut. Ce fain a fost. Bă, dar ce șold am dat, nu mă așteptam. Mi-a dat oxeala. Teorema lui Pitagora.
Bă, dar ce beznă e aici. Pune-te pe can direct. Te arunci, da, mă! Soflic.